Costel! Costel! Ai plecat? Aici un nevăzător, te rog, aici. Mergeți. Putem prezenta, sigur că... Ducem noi. Părinți ducem noi la drum. E bine dacă E bine, da. Uite, mă, uite de la tata. Le-am dat-o, de câte ori vrei să vii. Eu nu știu că v-am dezlegat. Ce faci, mă filmez? Da, pentru Vladimirești, părinte. Ajunge la Vladimirești. Nu-i fost. Dar să știți de la dumneavoastră. Aha, bine că-l pozați așa, video după dânsul, da? Și voi nu, ați vine legal. A privegheat el, să-i plătești timpul cât a stat alocat. Și mâine? Și mâine, cum să nu vii? Să vă audă Dumnezeu și eu vreau la fel. Ce faceți? Uitați, vă dau Uite, cu la dânsul drag. vreau să ajung. Nu mai mă cunoașteți? Ba da? Da, așa, vreau să ajung să-l întreb încă o dată, că nu sunt... A, Spanzi. A fost la părintele Argat și a zis că nu e bine. Nu e? Și vreau să mai mă duc încă o dată la dânsul. Duina! Aia care băteai metanii. Mai fac? Păi dânsul... Mai fac și de ce? Mai fac. Dacă a fost că am fost sărbătoresc la mare. Uite, am fost cu... În întâmplare la întâlnită. Mai zice chiar. Vii aici la mine. Da, da, imediat. Ia, face simba. Da, drag. Poftim. Doina, nu pleca din obiectiv. Aveți dezlegarea să vă împărtășiți de ziua atunci. Dezlegarea. Ja. Hai. Pardon. Nu puneți mâna, doamna, acolo. Face din nou. Studiam baza para studiantii. Vino încoape. Să credeți că sunteți mai dragi, mai iubiți pentru răbdarea care aveți. Repet, e adevărat și aici proverbul. Obraznicul mănâncă praznic. Mă rog să mă iertați că nu mă fac obraznic, dar nu mă mai filmă în picioare. Dumnezeule, Mântuitorul nostru, care prin prorocul tău, Natan, ai dăruit lui David cel s-a pocăit iertare pentru păcatele lui și ai primit rugăciunea de pocăință lui Manasii, însuși pe robii și roabele tale aceștia, care se căiesc de păcatele ce au făcut, primește-i cu obișnuită iubirea ta de oameni, trecându-le cu vederea toate cele făcute de dânsi. Cela ce ierți nedreptățile și treci peste fără de legi, că Tu ai zis, Doamne, cu vrerea nu voiesc moartea păcătosului, ci să se întoarcă și să fie viu, și de 70 de ori câte 7 să iertăm păcatele. Pentru că după cum slava Ta este neasemănată, așa și mila Ta este nemăsurată. Ați auzit? Da. Slava e neasemănată, mila nu-i măsurată în canon. Într-o dată se poate ierta fără să dai canon. Că de-aia a venit Hristos, să ne ierte, nu să ne pedepsească. Și noi ne pedepsim unii pe alții. Mai rușine. Tu ești Dumnezeul celor să căiesc de păcatele lor și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să trăiți, Părinte. Cei care ați fost la dezlegare,
vă binecuvintez să vă împărtășiți, restul veniți câte unul, că numai individual deslec. Să nu aveți impresia că dacă am avut această rugăciune de molitvă, este și dezlegare de împărtășit. Nu. Că mulți spun altfel la Patriarhie, dar ăia îți născuți pentru patimă. Sigur. Stați puțin, că la chemat. Da, poftiți, poftiți, poftiți. Brașov. Al Ionel. Mama știu. Stai și la împărtășit? La spovedit? Da, la spovedit. Da, dar nu stai și la spovedit? Aoleu, și la spovedit? Dar de ce te vezi? Păi nu știu, am văzut că De la 5. Ce anume? De la 5. Că vreau să fiți spovedit. După ce s-a obosit, azi mai fac. Dar ne-a dat dezlegare pentru împărtășanie și putem să ne împărtășim cu noi. De care te-am cuvântat? Ai doi nepoți? Ia-ți moșteniare. Da, are la mine. Ne-am oprit aici la nepoata Maicii Noapții Mihaela, o martiră care a murit în soare și Cancillovărean. Fii binecuvântată, Doina, și îți mulțumesc că ai venit să mă întâlnești. Vino și mâine și de câte ori vrei să împărtășești cât mai des, ca să ai putere. Lasă primesc eu de păimarea pentru asta. E așa de plăcută să primești pentru împărtășare, îți bat jocul. Dar ce-i fac eu cu ei care nu dau? Eu pe aia ar trebui să-i pedepsesc, care nu îl rugăsesc, care nu împărtășesc, care nu slujesc. Că canonul îmi spune, trei duminici la rând, dacă unul nu se împărtășește, un preot să fie depus. Aia nu se vede. Doinița, îți mulțumesc și Maica Domnului să-ți ajute și du-te și te împărtășește, că eu n-am timp, uite ce ești. Chiar că voi merge din seara acasă.